O, prea curată Maica Domnului, cu multă smerenie și cu credință nestrămutată, către tine ne închinăm noi, nevrednicii, aducându-ți rugăciunea noastră. Ceea ce ești mai presus de cherubim și mai mărită decât serafimii, tu, stăpână preasfântă, ceea ce porți în brațe pe însuși împăratul cerului și al pământului, primește acum rugăciunea noastră umilă și nevrednică. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, tu, vasa ales al Duhului Sfânt, ceea ce ai primit întru tine pe cuvântul veșnic, pe Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a venit să mântuiască lumea. Privește, Doamnă, la smerenia noastră, la lacrimile noastre, la neputința noastră. Tu, ceea care ești Maica milostivirii, Maica îndurării, Maica iubirii, nu ne trece cu vederea. În ceasurile întunecate, când sufletul nostru se zbate în încercări, tu, prea curată, ești farul nostru, ești adăpostul nostru, ești ajutorul nostru. Din adâncul inimii noastre strigăm către tine și tot către tine ne îndreptăm rugăciunea. Te rog, prea bună stăpână, cu mâinile tale cele milostive să ne întărești, cu cuvintele tale cele dulci să ne îndreptezi, cu privirile tale cele luminoase să ne luminezi. Prin rugăciunile tale, prea sfântă Maică, izbăvește-ne de primejdii, de bol, de necazuri, de ispita cea rea. Îmbrâncește-ne de împărăția cerurilor, de veselia cea veșnică, de iubirea cea nesfârșită a lui Dumnezeu. Doamnă, născătoare de Dumnezeu, ascultă rugăciunea noastră, pe care cu smerenie ce-o înălțăm și o poartă înaintea Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos. Cu speranța ne credințăm Ție, preasfântă Maică, și cu dragoste ne închinăm Ție. Amin.